Inclusiv astăzi stăteam de vorbă cu cineva care îmi zice, a fost la un curs de-al meu acum vreo 2 săptămâni și mi-a scris un mesaj, zice, mai zi-mi o dată, de unde să cumpăr aurul ăla? Și zic, i-am dat o listă de unde ar putea să-și cumpere și zic, dar care-i treaba, de ce, sau ce vrei să cumperi, de fapt, de ce vrei să cumperi aur, știi? Toate economiile mi le bag să-mi cumpăr aur, adică deciziile nu mai sunt așa de raționale în contexte de genul ăsta, foarte emoționale, oamenii se duc în direcții extreme. Salutare, salutare! Iată un nou podcast săptămânal cu un invitat special care revine în platoul nostru pe numele său, Adrian Soltanie. Salutare, mersi frumos de invitație. Bine ai venit, Adrian. Tratăm astăzi un subiect care este pe buzele multora dintre voi și anume dacă 2024 va fi un an greu pentru investiții sau greu pentru investitori. Cu Adrian am văzut prima oară acum un an și vorbeam despre perspectivele anului 2023. Pentru că suntem aproape de încheierea 2023 și intrăm în anul de grație cu multe provocări 2024, am considerat că este un bun moment să refacem materialul și să discutăm concret ce provocări sunt pentru investițiile noastre în 2024, la ce să fim atenți, cum să navigăm în apele astea tulburi cu multe incertitudini și să fim în același timp și sănătoși. Cred că și asta e important. Așa că, pentru că pe Adrian deja îl cunoașteți, o simt deja foarte pragmatic în subiect și o să te întreb pe tine, Adrian, cum vezi și la propriu și la figurat investițiile în perioade de incertitudine pe mai multe fronturi. Pentru că frontul e o chestiune care poți să privești și la figurat, dar și la propriu. Efectiv, da. Uite, trăim niște realități pe care nu ni le imaginam, unele dintre ele acum vreo 2-3 săptămâni. Da. Adică lucrurile se schimbă surprinzător de repede, de-aia e și foarte greu să faci vreo predicție sau să încerci să mai citești niște tipare, pentru că sunt anumite evenimente care ies din tipare. Da? Și în conflictul ăsta din Israel iese din tiparele astea. Zona de investiții o să rămână, părerea mea, cu multe provocări, cu și mai multe provocări, zic eu, 2024. De multe ori chestia asta, în perioade de criză se fac mulți bani, rupi. Nu e ușor deloc, știi, să faci bani în perioade de criză, pentru că sunt pur și simplu atât de mulți factori pe care ai în calcul. Da? E foarte ușor să zici, cu pixul în mână, pregătiți-vă cu bani și când o să fie pe sânge pe străzi, că așa a zis Jack Bogle sau așa a zis Buffett sau cine mai zis, da? Că banii se fac așa, da? Când e sânge pe străzi. Din povești așa e ușor, dar când ești efectiv și chiar este sânge pe străzi, ultimul lucru la care te mai gândești este hai să fac niște bani acum. De multe ori, mai ales, uite, inclusiv astăzi stăteam de vorbă cu cineva care îmi zice, a fost la un curs de-al meu acum vreo 2 săptămâni și mi-a scris un mesaj, zice, mai zi-mi o dată, de unde să cumpăr aurul ăla? Și zic, i-am dat o listă de unde ar putea să-și cumpere și zic, dar care-i treaba, de ce, sau ce vrei să cumperi, de fapt, de ce vrei să cumperi aur, știi? Toate economiile mi le bag să-mi cumpăr aur, adică deciziile nu mai sunt așa de raționale în contexte de genul ăsta, foarte emoționale, oamenii se duc în direcții extreme și 2024 nu o să ducă lipsă de genul ăsta de provocări, știi? Și pentru investitori, dar și pentru om obișnuit. Cred că e destul de riscant să-ți pierzi un pic și capul așa când vezi atât de multe lucruri în jurul tău. A fost războiul din Ucraina anul trecut cu care ne-am obișnuit cumva. Ne-am dat seama că totuși pentru Ucraina, deși este o tragedie și suntem cu ei și empatizăm cu ei, în final s-au dovedit suficient de puternici atât ei cât și noi ca europeni să putem să ținem în frâu provocarea. Și apoi de nicăieri a apărut, cum spuneai acum câteva săptămâni, un alt război absolut neașteptat, absolut fără sens. Pentru noi cel puțin. Și poate că alții l-au mirosit mai din timp. Care iarăși zguduie cumva încrederea oamenilor în viitor. Eu consider și cred că asta e prima lecție în investiții, că dacă nu ai încredere în viitor, este cam greu să poți să faci investiții sănătoase. Păi dacă stăm să ne gândim un pic ce înseamnă o investiție, practic tu ți iei o bucată din prosperitatea de astăzi și zici,
nu mai fac o vacanță în plus anul ăsta, nu mai schimb canapeaua, televizorul, nu mai îmi iau încă un ceas șmecher, ci voi pune banii ăștia într-un activ, da, că-s imobiliare, că e bursă, deci o fi aur, da, pun în activul ăsta ca să mă bucur de el peste 5 ani, peste 10, peste 15, peste 30. Ori în momentul în care speranța asta e lovită, omul nu mai poate să-și facă genul ăsta de socoteli. Începi să te gândești, bun, dacă niște servicii de informații au fost luate pe nepregătite de o chestie care se întâmpla la 30 de kilometri de ei, adică e ca și când serviciile noastre de informații ar fi luate prin surprindere din București de ceva ce se întâmplă la Corbeanca sau la Snagov, știi? Adică nu ne-am așteptat. Așa? Și despre ce servicii de informații vorbim. Exact, da? Deci nu vorbim de poliția locală Bragadiru sau, ok, n-am nicio legătură cu, sau n-am nicio problemă, dar la nivelul lor de performanță, iată că să estimezi chestii peste 5 ani, peste 10, devine și mai complicat. Da? În plus de asta, cei care sunt pasionați de istorie văd și alte lucruri mai în profunzime, fac și alte corelări, să zic așa, sau alte asocieri, analogii, adică și eu sunt pasionat de istorie și tu urmărești zona asta, da, vorbeam noi mai devreme puțin despre lucrurile astea. Urmează o perioadă interesantă unde socotelele de acum vreo 2 ani de zile nu prea se mai potrivesc și practic trebuie să fii mereu nu neapărat în expectativă, că nici varianta asta nu e bună întotdeauna, dar trebuie să-ți lași mult mai multe opțiuni deschise, adică trebuie să fii mult mai flexibil și pe partea de lichiditate, pe partea financiară. Da? 2024 o să fie interesant. Și practic avem un an 2024 care se suprapune cu alegeri în toată Europa. Da. Alegeri în toată Europa, alegeri în România, evident, alegeri în Statele Unite, provocări la nivel european, provocări pe Schengen, Asia, nu știu, Orientul Mijlociu, adică nu știu ce a mai rămas. America de Sud și Australia. Exact. Nici America de Sud nu se simte foarte bine. BRICS-urile, da? Deci țările BRICS care se coagulează, adică dacă mi-ar fi zis cineva că stau la masă și fac înțelegeri și acorduri Brazilia cu Rusia, cu India, cu Arabia Saudită, adică cu Iranul și cu Africa de Sud, adică niște țări care nu erau în aceeași poveste de niciun fel, da? Și ăștia creează un pol de putere. Când vedem agitația până în alte părți, da? Adică se vede, toate provocările astea scot la iveală foarte multe lucruri care erau latente și care erau, noi eram cumva anesteziați, așa, trăim într-o zonă de pace, desigur, da? Și este un lucru foarte important, dar când vezi cum încep să erupă Franța, da? Londra, Canada, adică manifestații în tot felul de orașe sau în tot felul de zone care erau blânde. Îți venea să te duci pe acolo să-ți faci selfie-uri, să vizitezi muzee, să te plimbi în parc și acum zici, cred că e mai bine la mine acasă, în drumul taberei, poate e mai bine Herăstrău. Da? Lumea devine un alt loc, știi? Un alt loc. O bună prietenă a mea și parteneră într-o companie a fost de curând în Franța, în Saint-Tropez. N-am nimic cu Saint-Tropez, cum nici tu n-ai avut cu Bragadiru, numai că în prima zi eu furat geanta cu toți banii și toate pașapoarte și documentele și tot. Și m-a sunat imediat să zică, Daniel, bucură-te la maxim că suntem în România. Da, și mie mi-au zgâriat, am fost într-o vacanță, am vizitat 11 țări, mie mi-au zgâriat mașina în Germania. Ca să vezi. Adică într-o zonă foarte ok așa, luasem noi un Airbnb mai curățel, mai nu știu ce, dar efectiv, dimineața când am pe capotă era zgâriata mașina. Ok. Nu mi s-a întâmplat pe la noi, nu mi s-a întâmplat, nu știu, pe unde am mai fost, alte țări, dar iată, în Germania. În contextul ăsta, crezi totuși că România este această liniște frumoasă, potențial să rămână și următorii ani? Pentru că noi, în momentul ăsta simt că suntem într-un loc de pace, relaxare, bunăstare, creștem bine, dacă raportăm la Europa, multe oportunități. România pe care să devină unul dintre centrele importante pentru reconstrucția, sperăm cât mai curând, a viitoarei noi republici a Ucrainei.
multe fonduri de la UE, infrastructură, autostrăzi și mai departe. Nu știu cum să... ca să nu fie foarte deprimant acest podcast, să le lăsăm oamenilor. Dar perspectiva unui om de aproape 50 de ani n-are cum să nu ia în calcul și posibile riscuri. Da, sunt de acord, creștem. Suntem o oază de liniște momentan, suntem o oază de pace momentan, avem fonduri care vin de afară. Ce nu-mi place mie este că nu suntem sustenabili noi ca țară pe picioarele noastre, adică simplu fapt că dezvoltarea noastră depinde de ce vine de afară. Este ca într-o familie, da? Adică dacă depind de ajutoarele de afară și dacă ajutoarele astea nu mai vin, eu mă prăbușesc, asta nu înseamnă că sunt într-o poziție bună, da? Adică mi-aș fi dorit să fim noi ca nație puțin mai rezilienți, puțin mai organizați, puțin mai structurați, vorbeam și mai devreme. În același timp, companiile se plâng că nu au angajați, avem un aparat bugetar și iată că bugetul plânge, că nu mai face față, nu mai reușește să-și are deficit foarte mare pe toate planurile. Avem tineri care nu muncesc, nici nu studiază, da? Vorbim de aproape 22-25% din tineri între 15 și 25 de ani, este cel mai mare procent din Europa. Deci suntem țara cu cei mai mulți tineri care nu muncesc, nu studiază, nu fac absolut nimic. Și asta e o pierdere de resursă foarte mare. Între 15 și 25 de ani. Deci între 15 și 25 de ani. Media europeană undeva este în jur de 11%, noi suntem mai mult de dublu, da? Ca idee. Și asta e o pierdere de resursă care ar putea să crească în direcția asta pe care ne dorim cu toții. Da? Și sincer, o persoană poate să crească fie prin educație, fie calificându-se la locul de muncă, adică te duci într-un sistem, te duci într-un progres, într-un proces, da? În care ușor, ușor începi să te ridici. Când nu faci nici educație, când nu faci nici o muncă productivă, e delicat. Și iată că avem această soluție, să zic așa, temporară de a aduce oameni de afară. Deci în contextul ăsta în care avem resursa teoretic, cei care n-au plecat, nu ne descurcăm să o gestionăm. Cred că avem foarte multe premise, dar nu știm ce să facem cu ele. Da? Și nu-mi place deloc dependența asta excesivă de fonduri europene, care ne-au ajutat să ne dezvoltăm imens. România e cu tot o altă țară decât era în 2007, sau, da, înainte de intrarea în UE. Orice ar zice oricine, că există și curentul ăsta, că ne iau și ne fac și ne dreg și suntem piață de consum și am luat o mulțime de lucruri. Da? Deci părerea mea e că suntem net pe plus. Da? În relația asta cu Uniunea Europeană suntem de departe net pe plus. Mi-aș dori să ne așezăm noi mai bine pe picioarele noastre, să fim mai sustenabili, să fim mai rezilienți, pentru că urmează o perioadă delicată și noi suntem o țară destul de mică, adică dacă stăm să ne uităm în jurul nostru așa, cam ce provocări sunt, suntem un jucător mic. Slavă Domnului că suntem partea unui bloc mai mare, a două blocuri mai mari, UE și NATO, care chiar dacă au provocări, mai ales Uniunea Europeană cu Schengen și, micile derapaje populiste cum sunt acum în Ungaria și mai nou în Slovacia, din fericire nu mai sunt în Polonia, da, asta e veste foarte bună. Totuși suntem cumva acoperiți așa într-o lume mai mare decât suntem noi. Și dacă te uiți la nivel de Europa, totuși nu suntem cea mai mică țară. Suntem în prima jumătate, dar nu suntem nici mare, adică nu suntem nici Polonia, nu suntem nici Franța, nu suntem nici Germania. Este un minus acolo. Vreau să te întreb, Adrian, cum vezi tu în astfel de perioade, cu incertitudini pe mai multe fronturi, care clasă de active ar fi benefice să se continue a se investi în ele? Pentru că, cum ai spus și tu și știi că și eu sunt de aceeași părere, nici să stai să aștepți. Nu e opțiune. Adică cumva trebuie să navighezi în povestea asta. Clar. Dincolo de faptul că ai nevoie de ceva mai mult lichiditate la nivel personal, adică un fond de siguranță ceva mai consistent, o fundație mai serioasă, o pătură din asta mai groasă, să zic așa, cred că bursa rămâne în continuare o opțiune de contribuit pe termen lung, la modul diversificat, da? Ai avut mulți invitați faini pe aici care au povestit despre ETF-uri, despre investiții diversificate, despre
oportunități pe piața din SUA, pe alte clase de active, deci aș lua în calcul la un orizont de timp mai lung, gen 10 ani, 15 ani, după ce, adică te-ar ajuta să navighezi prin această perioadă de provocări, care eu estimez că va mai dura vreo 3-4 ani, cel puțin. Investiția constantă în bursă cred că poate să fie soluția cea mai bună. Alte clase de active ori sunt tangențial, îți spuneam de cineva cu aur, am întâlnit pe altcineva care la fel a cumpărat câteva sute de kilograme de argint, da? Adică iarăși tot dintr-o chestie impulsivă, dintr-o reacție din asta de panică, de îngrijorare, da? Ajungi să faci și greșeli, după aceea nu mai dormi noaptea, te întrebi unde îl țin, cui aș putea să-l vând, dacă vreau să-l vând, ce fac cu naibii cu el, pot să-i spun nevestii sau copiilor, ar fi bine să-i spun nevestii, dar dacă spune altcuiva și, adică încep să joci în niște filme delicate. Cred că bursa rămâne opțiunea de alimentat constant pe termen lung, cea mai bună, dar să te țină stomacul și restul construcției financiare pe care ți-ai făcut-o, să te țină să treci prin perioade cu scăderi consistente. Fără să vinzi, da, să navighezi valorile astea. Da. Și cum vezi, dacă e să ne uităm la perspectivă mai largă, alocarea efectivă? Pentru că dacă spui exclusiv bursă, probabil că nici asta n-ar fi neapărat cea mai bună formulă. Cum ai aloca, dacă ar fi să te uiți pentru următorii 3-4 ani cu certitudine, un portofoliu în care ar trebui să fii... Mai pune și altceva. Echilibrat cumva. Ce ar trebui să pui astfel încât să scoți, să fii sigur că este robust, adică nu va suporta la capăt aceste perioade scăderi importante, dar să aibă și potențial de growth, de creștere. Păi, ca pasionat de imobiliare, le iau în calcul în continuare. Astăzi dimineața am fost la o vizionare. Da? Da. București? Am vrut să văd o garsonieră în București, da, cu ceva potențial. Avem și noi câteva mii de apartamente, dacă vrei. Ok. Așa. Nu vând, dar personal în momentul ăsta prefer să mă duc la vizionări, dar nu doar dacă apare vreo super mega oportunitate care să-mi dea niște socoteli foarte, foarte bune, voi face o achiziție. Alminteri, dacă ar fi să vorbim la modul general cum ar arăta un portofoliu în zona asta, zona de titluri de stat care să-ți ofere. Eu, în general, asemăn un portofoliu cu un tort, da? Care are câteva straturi. Are un strat de bază, care este blatul ăla sau partea de chec, pandișpan, nu știu cum îi spune lumea, da? Fiecare de la baza tortului. Ăla îți dă stabilitate și îți dă reziliență și lichiditate. Aici vorbim de titluri de stat, vorbim de imobiliare ideal generatoare de cash flow. Da? Un pic de metale prețioase, probabil 2-3-4% din portofoliu, ca metodă și de protecție și de echilibru cu inflații și cu alte necunoscute. Peste blatul ăsta, evident, punem un pic de cremă, da? Aici intră în zona de active, pe zona de bursă, ETF-uri, fonduri mutuale, punem crema asta și tortul lui stă bine uneori și cu un pic de decor, așa, cu un picuț de sclipici, cu un picuț de marțipan, culoare, ceva. Acolo de obicei intră zona mai speculativă, intră zona mai riscantă puțin, putem să mergem către acțiuni individuale, da? Poate un pic de cripto, poate un pic de alte lucruri mai exotice, să zic așa, nu știu, dacă e cineva pasionat de colecții, să spun așa, nu știu, dar aici ai nevoie și de experiență, ai nevoie și de expertiză, dacă vorbim de numismatică sau de artă sau de mai știu eu ce alte chestii. Dar în principiu tortul ăsta ar trebui să ți-l faci în funcție odată de profilul tău de investitor și de celelalte elemente din viața personală. Eu când mă întâlnesc cu persoane sau cu familii, încep să-i întreb, părinții se simt bine, se descurcă cu banii, au probleme de sănătate, pe unde sunt frații, surorile, pe unde așa, au copii și oamenii sunt... Se uită la mine, pe ce treabă ai tu cu cumnatul meu și zic, crezi că dacă cumnatul are o problemă cu business-ul sau cu sănătatea sau că nu te afectează sau socrii tăi dacă pățești cine știe ce, ți-au dat finanțele instantaneu peste cap și atunci omul începe să-și vadă și ecosistemul din jurul lui, știi? Mai sănătos, mai holistic. Da. Mai ales într-un mediu cu multe provocări. Poate ai, nu știu, părinții antreprenori.
Da? Dacă ai părinți antreprenori și business-ul lor nu mai merge și începe să toace bani și intră în probleme, este evident că vei fi, da, prin contagiune, să zic așa, vei fi probabil și tu tras în vârtejul ăsta. Și atunci e important să începem să vedem ecosistemul în care trăim financiar, nu doar finanțele tale personale, că ai un cont de economii și că ai nu știu ce, da, ci și la o scară ceva mai mare. Adică să vă uitați și la inelul ulterior, da, următorul inel de anturaj, să zic așa, sau de mediu. Lucrând pe metafora ta cu tortul, care mi se pare foarte faină pentru discuția noastră, mă gândeam că zahărul din tort este cumva procentul de risc, știi, pe care îl are portofoliul tău. Da, uneori se taie crema, da. Uneori nu crește blatul, adică se întâmplă și că omul știi cum face. Exact ca la investiții. Tu te chinui acolo, pregătești, zici că ți-ai ales făina aia de calitate, ouăle, nu știu ce, ți-ai pregătit, bagi la cuptor și investitorul îl scoate după 10 ani sau după 15 ani și uneori zici, stai mă prietene că n-a ieșit ăla 10% pe care mi l-ai spus la curs sau un podcast, da, că uite că sunt pe minus, fiindcă am prins nu știu ce, așa. De multe ori se întâmplă și hype-urile astea, că a fost pe hidroelectric, a fost pe Tesla, că au fost pe alte, da, unde omul se duce, o să rup munții acolo, da, să mă umplu de bani și vezi că ți s-a tăiat maioneza și zici, ups, n-a ieșit chiar așa cum trebuie. De aceea trebuie înțeles, finanțele personale trebuie înțelese la o scară un picuț mai mare, nu doar așa. Da, până la urmă asta încercăm să facem tortul ăsta, să ne bucurăm de el, poate copiii noștri, poate ceva mai târziu. Dacă zahărul ar fi procentul de risc în tort, în astfel de perioade e posibil să fie benefic să mâncați mai puțin zahăr. Mai puțin zahăr. Faceți un tort mai ușor digerabil. Da. Sunt curios cât de gros e blatul de bază. La mine, da. 80%, din păcate. Da. Eu am imobiliare, expunere foarte mare. Ceea ce mi oferea un confort incredibil până pe 24 sau 26 februarie 2022. Da? Când 22, da, anul trecut. Când a început războiul în Ucraina și am stat cu nevastă mea într-o seară și zic, bă nevastă, dacă Doamne ferește se întâmplă ceva, noi plecăm după 20 de ani de muncă și de investit și de alocare asta, noi riscăm să plecăm doar cu atâtica din tot ce am reușit să facem. Adică pe timp de pace, imobiliare generatoare de cash flow sunt un paradis. Este visul oricărui om să-ți vină chiriile, să meargă către alte investiții, să fie absolut ok. Deranj puțin dacă știi să gestionezi bine chiriașii, să-i alegi frumos așa, bătaie de cap puțină. Dar iată că sunt contexte care îți strică jucăria și atunci trebuie să regândim tortul ăsta. Da? Da. Totuși mă uit pe indicatori atât la nivel de România cât și la nivel de Europa și poți chiar să extrapolezi să mergi și în afara Europei, care ne plasează după mai mulți indici. Dacă te duci la credit în total PIB, dacă te uiți la preț al imobiliarului în raport PIB, da, sau raport venituri, indice de accesibilitate, cum se mai numește. Dacă te uiți în evoluția în raport cu inflația, așa mai departe, care ne plasează ca piață în zona cea mai accesibilă din, cel puțin, Europa. Dacă te duci și mai spre vest, probabil că și pe alte continente. Randamentele chiriilor sunt destul de mari față de vecinii noștri. Dacă te uiți la Ungaria, la Cehia, la Polonia, o să vezi că în anumite situații randamentul chiriilor în România este dublu față de cel din Cehia, de exemplu, sau din alte țări. Și acum se pune întrebarea, este datorită moștenirii pe care am avut-o, că am început de foarte de jos și asta înseamnă că o să crește mult în următoarea perioadă, ori este pentru că lumea în general în zona asta nu e mai prudentă și așa ar trebui să fie. Eu încă n-am reușit să împac complet treaba asta, tind să cred că e cât un pic din amândouă, adică e și pentru că am plecat de foarte jos. Și dacă ne uităm la Polonia și Cehia, și l-au plecat de foarte jos la un moment dat. Dar este și o doză de prudență, dat de faptul că ba suntem prea aproape de Ucraina, ba suntem la capătul Schengen și încă nu am intrat, ba mai apare și Middle East cu război și cetățenii israelieni evrei din România încep să se uite mai cu atenție la a face noi investiții. Unde e și care e potențialul să crească în continuare piața imobiliară? Pentru că dacă ne uităm chiar și cu războiul din Ucraina, piața imobiliară a fost foarte robustă. Prețurile nu s-au dus în jos,
poate punctual câteva proiecte sau câteva zone din orașe în care era stoc foarte mare și cererea a fost tăiată de faptul că au crescut dobânzile, dar per total, pe medie, piața s-a dovedit a fi foarte robustă și asta poate să dea și potențial de creștere puternică când, să zicem că sperăm la un moment dat se va termina cu perioada de incertitudine pe care o traversăm. Într-adevăr, pe zona imobiliară, dacă este să vorbim, da, evident că asta are implicații și pe alte zone, și pe zona de business-uri, afaceri, consum. Impactul a fost mai puternic datorat creșterii dobânzilor decât războiului. Oamenii s-au obișnuit, e undeva pe acolo. Noi suntem și expuși sau ne autoexpunem mai degrabă la niște știri care ne liniștesc, da? În sensul că există sprijin american, suntem sub umbrela NATO, ucrainienii par să țină piept asaltul ăsta. Cred că e potențial mare, în măsura în care suntem o zonă stabilă care atrage business-uri de afară. Producători care vin aici să deschidă fabrici, centre de research, centre de IT, centre de dezvoltare. Întrebarea este cum facem cu oamenii, că nu-i găsesc, adică ar veni probabil oamenii ăștia, dar nu găsesc angajații sau nu găsesc... Am ținut curs într-o companie undeva în zona Blajului, care îmi spune că în fiecare dimineață pleacă 50, 60, 70 de autocare, de microbuze, pleacă în toată zona și aduc oameni din sate la 30, 40, 50 de kilometri. Deci la ora 3 pleacă șoferul ca să ajungă să ia de acolo oamenii și să-i aducă în orașul respectiv. Ceea ce este un efort foarte mare pentru orice, dacă îi spui unui investitor potențial, poți să vii să deschizi o fabricuță la noi, doar că trebuie să-ți pleci autocarele dimineața ca să-ți aducă turiștii, din tot județul, să-ți adune de pe toți, plus rulajul foarte mare de angajați. Asta iarăși un factor foarte nemotivant, să zic așa, pentru un angajator. Iată, e salata asta în care avem mare potențial, da? Avem resurse, dar ne mai trebuie niște ingrediente. Da, cred că o să fie cu un asterix, război. Războiul este un asterix foarte important, din punctul meu de vedere. Da? Poate că alții le iau mai ușor, poate că alții îl consideră ok, suntem inclusiv NATO. E o umbrelă foarte bună, da? Dar NATO înseamnă în primul rând Statele Unite. Și Statele Unite are propriile provocări acum. Dacă e să ne uităm, este împrăștiată în foarte multe direcții, este provocată din multe direcții, se termină banii și pe acolo, adică ok, ajutăm și pe ucrainieni, ajutăm și Israelul, ajutăm și ținem și soldații ăștia peste tot și trimitem portavioane peste tot, doar că asta e o cheltuială foarte mare în condițiile în care în interior Statele Unite nu mai sunt foarte stabile, foarte sigure, provocările lor interne, stânga-dreapta, deci discuția e complexă. Și avem și alegeri. Că în moment Europa îți devine mai puternică. Adică nu prea mai avem de ales. Știi că în astfel de momente când este potențială criză sau când deja este și îți bat la ușă provocările, atunci în momentul în care arăți și începi să te miști. Ca și în business-uri, dacă totul ar fi foarte bine, creativitatea mai scade un pic, că te mai duci și la o petrecere, mai ești invitat și să iei un premiu. Te anesteziezi, da, e exact aceeași chestie. Da. Acum am fost anesteziați vreo 70 de ani, mă rog, cu mici momente. Da. Acum trebuie să ne trezim și sentimentul meu este că la nivel de Europa se întâmplă și lucruri bune, adică se iau decizii la nivel de Uniunea Europeană și la nivel de stat spre a deveni mai consolidați, inclusiv militar. Se lucrează la infrastructură, suntem în momentul de față din toată lumea continentul cu cea mai bună acoperire pe infrastructura feroviară. Asta e un lucru mare, e practic infrastructura viitorului. Nu o să mai putem să mergem doar cu mașini și doar cu avioane pe termen lung. Plus, cred că stăm bine și la capitolul energie verde în total mix. Deci, long term, Europa e the place to be. Short term, pe termen scurt, trebuie să discutăm cu Adrian.
Bun. Hai să vedem cum... Sunt curios ce părere aveți și vă lăsați întrebări în comentarii dacă aveți, dacă la discuția noastră și puteți să vă răspundem. Aș vrea să merg și către zona de sănătate mentală și fizică în contextul ăsta, pentru că e un lucru care știu că și pe tine te preocupă. Adică mai departe de investiții, cifre, randamente și să ne iasă bine Excel-ul la final. Trebuie să ne menținem sănătoși în toată navigarea asta, mai multe lucruri complexe. Tu cum reușești să-ți menții energia pozitivă? Pentru că mereu când te văd și inclusiv în online ai un vibe foarte fain și asta cred că și atrage oamenii către tine foarte mult. În primul rând că îmi place foarte mult ce fac. Cred că mi-am găsit târziu, da? Nu chiar precum colonelul Sanders care a descoperit crispy strips-ul la 60 de ani sau la 70 de ani când l-a găsit. Așa, dar am găsit un lucru care mă pasionează. Oamenilor îmi pare că le place ce povestesc eu și feedback-ul este foarte bun. Și din când în când, lucru care mă motivează și mai mult, inclusiv zilele trecute, mi-a scris un cuplu cu care am stat de vorbă cu 4 ani de zile și mi-a scris: Adriane, doar ți-am scris să spunem că am plătit casa, suntem liberi, suntem absolut ok, avem și un copil mic și suntem pe calea cea bună, avem fondul de urgență, avem fondul de siguranță, să știi de noi că suntem aranjați și suntem bine și mulțumim frumos că acum 4 ani de zile, 5 ani am stat de vorbă și le-am explicat una și alta. Și încep să făcând deja asta de 8 ani de zile, vin aceste feedback-uri de oameni care chiar s-au schimbat pe o direcție bună. Și asta mă motivează, îmi place foarte mult și atunci mergem mai departe. Ce văd într-adevăr în comunități sau în grupuri unde mă duc, sunt prea multe necunoscute care au venit grămadă peste oameni, știi? Și lumea este atât de volatilă și atât de mișcătoare încât se pierde una din nevoile sau este atacat una din nevoile fundamentale, nevoia de stabilitate și de predictibilitate. Da. Bă, să știu ce urmează. Da? Să știu ce urmează cu jobul, cu relația mea, cu banii mei, cu comunitatea mea. Da? Deci ăsta e un lucru foarte important și este practic, dacă te uiți pe orice sistem din ăsta de nevoi umane, o să vezi că fundația aia este. Da? Vrei să mănânci, vrei să fii în siguranță, că nu... Prea multe chestii imprevizibile, care pune în mod normal presiune pe chestia asta. Există acest curent în zona angajaților de gig economy. Gig economy este, cu siguranță că mulți ați auzit de asta, oamenii nu mai stau într-un loc nu știu câți ani și ies la pensie de acolo. Le dau exemplu celor cărora le spun: construiți-vă mai multe picioare financiare. Bă, Adriane, dar ne tot trimis la muncă. Bă, nu eu vă trimit la muncă, realitatea actuală vă trimite la muncă. Spre deosebire de voi, taică-miu s-a angajat la 16 ani la fabrica de hârtie Letea, la mașina 12-a care tăia hârtia ori a 4, ori a 3, deci asta făcea mașina aia. 50 de ani asta a făcut taică-miu, a stat pe un scaun la mașina a 12-a și a tăiat cu ala de hârtie, ori a 4, ori a 3 și s-a pensionat de pe același scaun de la aceeași mașină. Nu mai suntem în povestea respectivă, da? Faptul că lucrăm pe bază de proiecte, e nevoie, avem de lucru, nu mai este nevoie, nu mai avem de lucru, ești în permanență, căutare cu clienți, îți bați capul, a trimis factura, au ieșit datele, KPI-ul, rezultatele. Tata a intrat la schimb la 7 dimineața, la 6 dimineața, a apăsat pe buton, pornea utilajul, la ora 1 a mai apăsat un buton, oprea utilajul, pleca acasă. Dar nu mai avea treabă cu... N-am trimis raportul, n-am trimis Excel-ul, proiecțiile, bugetul pe 2024, stai așa să sună în altă țară, să-mi verific echipele din provincie. Da, lumea este complet diferită. Și asta se simte pe oameni. Și era o postare zilele trecute pe Facebook care... Bă, cum se face că un țăran de acum 50 de ani avea mai mult timp liber, muncea mai puțin și noi practic suntem într-o lume foarte conectată, tehnologie, în buzunare, în genți, în mașini, peste tot, suntem interconectați, nu mai avem timp. S-a dus naibii resursa asta. Și asta pune presiune pe stabilitatea oamenilor și pe stabilitatea financiară și pe stabilitatea emoțională. Relațiile după aceea intră într-un vârtej din asta în care, da,
totul se schimbă. Obiceiurile de relaționare, da? Cuplurile, durata căsătorilor, durata relațiilor. Adică vezi instabilitate pe mai multe planuri și asta e o provocare pentru oameni. Și în contextul ăsta, mai departe de a face ceea ce îți place, care și eu subscriu, că e lucru esențial și mă uit la oameni care au reușit la o stratosferă mai sus, gen Warren Buffett sau Bill Gates și așa mai departe, care spun chiar cu tărie că eu lucrez și la vârsta de 96 de ani cum e Buffett, pentru că iubesc ceea ce fac și asta mă ține viață. Deci sunt convins că top 3 ingrediente este ăsta. Probabil un al doilea ingredient este să ai relații foarte frumoase în jurul tău, oameni de calitate, care să poți să petreci timp și să te poți baza pe ei, să simți într-o comunitate. Ce mai e pe lângă asta care putea să adaugi în sosul ăsta încât să-ți menții și capul și sufletul limpede? Așteptările reduse. Așteptări reduse? Da. Interesting. Apropo de Buffett, Buffett are un filmuleț foarte fain. Zice, ce ar trebui să cauți la viitorul partener, la ce ar trebui să te uiți? Să fie frumos, să fie bogat, să fie deștept, să fie ce nu. Să aibă așteptările reduse. Da? Pentru că în momentul ăla nu mai ești neplăcut surprins, dezamăgit, deprimat, supărat, anxios, mai știu eu ce. Nu. Când așteptările tale sunt reduse, da? În momentul ăla, efectiv, abordarea vieții este cu totul altă. Așteptările mele sunt în primul rând de la familia mea, da? Dar în rest, tind să cred că abordarea asta îți lasă loc de mai multe surprize plăcute decât viceversa. Adică când mă uit la alte situații unde oamenii exaltează foarte mult și după aceea vine confirmarea sau infirmarea așteptărilor, nu, eu prefer să iau varianta mai lejeră, așteptări mai mici și pentru mine cel puțin funcționează mai bine așa. Mi-au să aminte de o vorbă a unui prieten al nostru drag, ne-a fost și client și probabil va fi și în viitor, Gica Opescu, fost fotbalist, care e un tip foarte concurent, așa ca persoană, îmi place foarte mult de el și comunicăm bine. Are o vorbă pe care o repetă des când vine vorba de așteptări joase, cum zici tu. Spune așa că nimeni nu a murit niciodată de câștig prea puțin. Da. De câștig puțin. Așa este. Păi așa este. Pentru mine e o formă prin care pot să mă bucur de ceea ce fac. Și o spune foarte mult și îmi dau seama că, de fapt, cred că parte din energia lui pozitivă și probabil că e inclusiv la tine și la mulți alți oameni, faptul că, am câștigat. Cât? Atât. Puțin. Dar am câștigat. E ok. Merg mai departe. Da, poate că unii zic, ce abordare e asta? Trebuie să tragi, să fii, să faci... Viața este în primul rând despre un echilibru personal, interior, da? De care trebuie să ai mare, mare grijă, că dacă n-ai tu grijă de el, n-are nimeni grijă. Toată lumea te trage în tot felul de direcții. Și abordarea asta, mie mi se pare că pentru mine cel puțin a funcționat și mai lasă loc de ceva, lasă loc de recunoștință. Da. Da? Adică când se întâmplă, când ai un feedback book, când ți-au ieșit banii, când ți-a ieșit bugetul, când ți-au ieșit, nu știu, experiența pe care ți-o doreai, e ca atunci când intri într-un... Ați văzut copii nemulțumiți când ieșind de la Disneyland? Da? Mi se pare, mă rup pe sufletul când văd copii, da? Care ies nemulțumiți dintr-o experiență din asta extraordinară. Da? Am călătorit destul de mult, am fost în tot felul de locuri faine, Grecia, Maldive, adică am fost în un loc... Să vezi un copil care... Iar la Disneyland am fost și anul trecut, ți-am spus să nu mai... Dude, eu mă duc la... Dă-mi mie biletul, așa, du-te acasă, așa, lasă-mă să mă duc eu la Disneyland. Asta lasă loc de mulțumire și de apreciere și de cunoștință și face viața mult mai plăcută. Da? Pentru cei tineri care se uită la podcastul nostru dintre voi, o să aduceam aminte că noi în anii 90, când eram la o vârstă oarecum similară, mergeam cu cheia la gât și ne jucam cu o minge spartă, că nu existau mingi întregi, sau ne jucam cu sticle prin curte. Este atât de simplu. Deci dacă așteptările, nu zic acum să zici, bine că nu mă învelesc cu ziare, sau, deși și asta este o perspectivă. Da? Există întotdeauna și varianta asta, să nu uităm că
Uneori în bulele noastre ne învățăm foarte ușor cu iPhone 15 și cu 5 camere și cu cafeaua care trebuie să fie nu știu cum și nu știu ca așa. Nu toată lumea trăiește în epopeea asta, da, așa. Sunt și oameni foarte săraci, trebuie să nu uităm și pe ei. Și punându-te la mijloc cumva, înțelegând și lipsul, înțelegând și prosperitatea, cred că poți să-ți construiești povestea care să te ajute. Am fost ieri la The Vast and the Curious al Andrei Roșca, la Palatul Universul și am fost invitat pe Cosmin Alexandru, cred că am zis bine numele, care este decan la The Entrepreneurship Academy. Și spunea că când și-a înființat prima companie, o companie de research în anii 90 la început, și a devenit cea mare companie, sau destul de repede, o companie foarte importantă în domeniu. Mă rog, era destul de simplu, că nu prea erau companii la momentul respectiv în România, dar asta nu înseamnă că ea merită, ci din contră, bravo lui că a reușit. Spunea că după ce a reușit pe primii ani să ajungă în vârf, a simțit că ego-ul i-o luase pe câmpii. Adică se simțea regele universului, king, știi? Și în urmă cu câțiva ani îl ajutase un unchi al lui să nu facă armata. Era pe încă trebuia încă să faci armata când terminai facultate. Și am rădat-o la mustață. Da, și eu am fost primul an în care am putut să nu fac armata. Tatăl meu fiind fost militar, deci eram obligat să fac treaba asta. Și spune că, băi, ce am gândit eu să fac în momentul respectiv când eram în percepția mea regele României, da, a fost să mă duc înapoi în armată. Deci nu fusese în armată, se justificase să nu meargă în armată pe baza unei boli, whatever. Și după aia a zis, bă, trebuie să mă duc înapoi în armată. De ce? Ca să simt că nu mai sunt în aceeași poziție și că trebuie să respect niște ordine și că trebuie să respect o structură și să mă întorc de acolo bărbat. Și e foarte îndrăznesc când te gândești la treaba asta. Știu, adică și cred că acum, privind retrospectiv, deși am ocolit-o, ca să zic așa, elegant, cred că era o etapă importantă în formarea unui tânăr. Cred că era o etapă în care înțelegeai un picuț altfel lumea, cu toate poveștile negative, cu toate exemplele negative și cu toate ce se întâmplă acolo, dar tot era o etapă importantă. Te uiți acum nu vreau să părem doi boșorogi care vorbesc, pe vremea mea și tinerii din ziua de astăzi, vai de capul nostru. Nu. Dar sunt câteva etape care ajută dezvoltarea unui om să înțeleagă lumea din jurul lui. Da? Și eu văd asta, de exemplu, când mă întâlnesc cu copiii din licee sau din facultăți sau cu zone foarte tinere, știi? Și n-au avut contact, n-au cunoscut, apropo de ce vorbeam, că avem pace de 80 de ani, că avem tot ce ne trebuie, că e apă caldă, că sunt 86 de programe la televizor, că totul este, da? Internet. Da. Netflix. N-au cunoscut lipsurile de multe ori, iar asta ajută la călire. Da? Da, ok. Și la formarea, de fapt, a unei structuri care te ajută după aceea să navighezi și binele, dar și mai puțin binele. Având în vedere faptul că viața este ciclică. Totul este ciclic. Și economia e ciclică și viața și ce vreți voi, și piața imobiliară și bursa și luați aurul, orice vreți, da? Totul este ciclic și relațiile sunt ciclice și ciclul unui afaceri, da, unui business, totul este ciclic. Ceea ce înseamnă că inevitabil vine și greu, inevitabil vine și iarna, nu ai cum să scapi de povestea asta. Toate aceste experiențe ar trebui să te pregătească sau te ajută să te pregătești și pentru iarnă. Da, uite, cazul Israelului, că tot le-am menționat mai devreme, ei au armata obligatorie, se face 3 ani după câte cunosc, și domni și doamne, și bărbați și femei, și, mă rog, e dat și de climatul în care ei trăiesc de 70-80 de ani, dar asta i-a ajutat acum să poți să navigheze repede, să ai multă flexibilitate și rapiditate ca să poți să ții rapid răspuns contra unui război. Vreau să mă întorc un pic la treaba cu așteptări. Mi s-a părut foarte fain așa, ar putea să fie cheia podcastului nostru. Ai spus că să-ți cobori așteptările ca să fii mai fericit. Pe scurt, am scurtat ce ai spus tu. Cum se traduce asta în niște obiective? Deci dacă tu spui pe de-o parte să setezi așteptări mai joase, în același timp ai 2024 în față, mulți dintre cei care numesc își fac New Year's Resolutions la 1 ianuarie,
o parte dintre ei se și țin de ele. Da. Dar cum ar trebui să-ți faci o astfel de rezoluție pentru 2024, astfel încât să te menții sănătos la cap, să simți că și crești, pentru că este esența evoluției umane, creșterea, și să simți că și crești inclusiv, nu numai ca om, dar și inclusiv pe investiții. Cum ar trebui să te niște obiective să fie corect? Păi, în contextul ăsta, apropo și de a fi pregătit pentru și mai multă volatilitate, cred că, uite, acum iar o să ne ducem într-o mantră pe care cei care se uită la noi sigur o aud de nenumărate ori, și anume investește în tine. Da? Suntem sătui de chestia asta cu investiții în tine, dar în contextul ăsta este cea mai bună soluție. Da? În primul rând din punct de vedere profesional, pentru că asta îți dă abilitatea să crești, da? Exact creșterea asta de care zici, resurse financiare mai multe, mai multă stabilitate, mai multă flexibilitate. Asta cred că e foarte important, investiția în educația profesională. După aceea, relațiile pe care ți le construiești, asta iarăși îți oferă o fundație foarte zdravă și ancorare, să zic așa, în haosul ăsta. Și niște alegeri care nu vor fi foarte ușoare, da? Vis-a-vis de tentația ușoară de a trăi excesiv în moment, în clipa actuală. Eu, de exemplu, pot să zici, da, ai o vârstă, ai 48 de ani, am o abordare în perioada următoare mai conservatoare, apropo de zona financiară și apropo de alte lucruri. Dar asta e abordarea mea. Un tânăr de 25 de ani, l-aș ghida cu toată puterea și cu toată energia. Am avut un curs acum vreo 2 săptămâni într-o companie, m-au chemat, o companie de consultanță foarte mare, pentru că aveau un lot de proaspeți angajați, da, care intraseră în compania respectivă, se pregăteau să iau primul lor salariu, da, erau vreo 60-70 de persoane și îi vedeai, erau ieșiți din facultate, abia așteptau să le intre banii pe card, da, primul lor job. Și le-am zis, dincolo de faptul că peste o săptămână o să vă intre banii pe salariu, de fapt voi ați intrat aici și trebuie să fiți conștienți, ați intrat într-un MBA pe banii ăstora. Da? Deci ați intrat într-un MBA, depinde de voi ce materie o să învățați. Aveți aici și mentori, aveți și oameni care fac chestia asta de 20 de ani, aveți și oameni care au făcut cursuri pe în afară. Deci aveți un ecosistem pe care dacă știți să-l valorificați, este ca și când te-ai înscris la un MBA de business în una din cele mai tari companii de consultanță pe banii lor. Te și plătesc ca să faci chestia asta. Depinde evident de tine ce ales să faci cu timpul și în zona respectivă. Deci, pe zona de dezvoltare profesională, evident, asta ar fi o direcție în care m-aș duce, și relațiile. Cred că asta o să fie ancorele astea emoționale. Iarăși, văd în licee, de exemplu. Multe provocări cu tinerii. Părinții parcă i-au abandonat un pic. Adică mă uit, nu știu dacă tu ai copii? Nu? Ok, bun. Pare că tinerii și copiii noștri sunt cumva lăsați, hai mă, descurcați-vă, am obosit sau nu avem timp, da? Descurcați-vă, și ei nu se descurcă foarte bine în zona asta, pentru că au în continuare nevoie de ghidaj mai mult decât oricând. Am copii adolescenți, am 2 fete adolescente. Mă duc să mă întâlnesc cu colegilor, mă duc să le țin cursuri, pe de o parte încercând să le dau ceva, dar, de exemplu, fiica mea clasa 11 anul trecut m-am dus să le țin un curs cu mai multe etape, erau 6-7 întâlniri, câte una pe lună, cu niște provocări, cu niște... Vezi, de exemplu, că îți vin din 25, îți vin 6 copii, îți vin 7 copii, adică un foarte mare dezinteres pe zona asta de a descoperi niște lucruri care nu erau, nu știu, baltagul și, da? Ci erau niște chestii efectiv despre cum îți alegi o carieră, cum îți gestionezi banii, lucruri foarte concrete, da? Cum să investești. Puțin interes. Și asta e un semn de întrebare așa. În același timp, ca să nu fie numai zona asta negativă, am ținut niște cursuri la o școală profesională din Brașov. Și este al 3-lea an când țin cursuri acolo, mă întâlnesc cu clasele a 10-a și a 11-a și
Asta a fost o experiență foarte faină. O școală profesională susținută de companiile din zona de acolo care au nevoie de angajați și pregătesc pe copiii ăștia. Dar tineri care se învoiesc de la alte ore ca să vină la cursul de educație financiară. Așa, da. Da? Și vezi că pe hârtie sunt 15, dar în sală sunt 40. Și vin profesorii și bagă capul pe ușă și zici, vreau doar să mă asigur că sunt aici și nu sunt la fumat sau la țigări sau la cafele sau plecați cine știe până. Dacă sunt aici, suntem ok. Și uneori mai stau și profesori acolo și ascultă și da, uite, mă duc și eu acasă să-mi fac un buget, să-mi fac asta, să verific cu creditul ăsta care e treaba și să fac lucrurile astea. Deci se poate, da, se poate într-o direcție. Mi-aș fi dorit mai mult interesul, dar ușor, pas cu pas. Crezi că acolo la Brașov, la aceste școli profesionale, cheia a fost faptul că sunt susținute de către companii sau e pur și simplu o întâmplare? Adică e important că s-a implicat și mediul antreprenorial în treaba asta? Sincer, cred că acolo un element important este foamea. Nu foamea când ai ce să mănânci. Am înțeles, da. Foamea aia bună în care zici, frate, trebuie să trag pentru că e singura opțiune. Dar e întâmplător doar aceste 3 școli sau e cultura orașului Brașov? N-am interacționat cu multe alte, da? Dar la școala asta profesională mi-a plăcut foarte mult colectivul. 2-3 profesori care au ținut neapărat să mă duc acolo și îmi făcea mare plăcere. Adică, efectiv, te duci cu drag. Te duci 200 de kilometri, te urci în tren dimineață, da? Mă scol la 6, la 7 sunt în tren, la 9 sunt în curs, stăm acolo, mai intră copiii, mai stau de vorbă, mai stau și la povești, după aceea mă urc în tren, vin înapoi, vin mulțumit. Nu e vreo chestie financiară, Imaginez. dar te întorci și zici, m-am stat de vorbă cu niște oameni care chiar au fost interesanți. În același timp mă duc în anumite, nu știu, școală privată din București. Și ești de acolo și îi cauți părinții prin curte pentru că vrei să ai o discuție cu părinții aia, da? Adică avem de lucru și eu le zic întotdeauna părinților, țineți aproape de copii, duceți-vă. Anul trecut, la fel, în săptămâna asta, școala altfel, am rugat părinții de la noi din clasă, de la fetele mele din clasă, avem în clasa asta și antreprenori, avem și avocați, avem și dezvoltatori imobiliari, avem și medici, avem și notari, avem de toate, avem așa un bufet suedez extraordinar de oameni, 40-50 de ani, cu experiență, cu bani, cu ce vrei tu, da, succes. Fraților, o jumătate de oră, mergeți acolo în săptămâna aia și povestiți-le copiilor. Cum e să fii medic, cum e să fii. Sunt între a 11-a, de acum încep să miroase facultățile, să-și caute o direcție în viață, da? Poate nu or fi 60 de părinți, că mai sunt și alte situații, dar din 50 de părinți au fost 2. De-aia am rămas cu sentimentul ăsta că ne abandonăm ușor copiii și să ne crească alții, să ne dreagă alții, să ne rezolve alții, când de fapt noi suntem cheagul ăsta care ține copilul împreună. Avem de lucru și ultimul lucru pe care ar trebui să-l facă părinții este să nu țină pasul cu copiilor. Mergeți acolo, intrați în clasele lor, clasele sunt deschise, profesorii sunt deschiși și au nevoie de experiența voastră din lumea reală. Da? Foarte importantă legătura asta și trioul ăsta, care în momentul ăsta s-a cam stricat, elevul, copilul, profesorul și părintele. Trioul ăsta e un pic crăpat pe multe situații. Pentru rezoluțiile pe 2024, tu cumva, fără să spui direct, dar o traduc eu, spui că ar fi bine să ne uităm mai mult și în interior, în familie, acasă. Clar. În comunitatea cea mai apropiată, respectiv familia, copiii, în toate dramele astea pe care le vedem noi în jurul nostru, soluția a venit întotdeauna de la comunitate. Absolut. Da? De la cei de lângă tine. Și mi se pare că de prea multe ori noi așteptăm de pe la guvern, așteptăm de la comunitatea europeană să ne dea, să ne bage, să ne facă, să ne dea primarul, să ne ajute și ignorăm faptul că putem să facem lucruri acolo, pe scara de bloc, la tine în casă, în sufragerie, adică avem soluțiile, acolo e cea mai la îndemână. Excelent. Sunt convins că printre cei care ne urmăresc sunt oameni care... Credeau că e despre investiții acest podcast, dar acest podcast. Și eu mai am multe întrebări care ar fi să duc în zona de investiții, dar cred că
Cred că Hai ai să pus intrăm și în punctul pe ei. investiții. Cred că ai pus punctul pe ei cu treaba asta. Cred că, în final, investiția în noi și investiția în familia noastră și comunitățile din jurul nostru sunt cele care au potențial pe termenul cel mai mare randament. Păi sunt cele mai sustenabile, creează coeziune, creează comunicare, creează un obiectiv comun sau o direcție comună în care mergem, spre deosebire de trendul individualist în care trebuie să-mi fie numai mie bine și care de fapt rupe fibra socială, da? Creează disparități între bogați și săraci, după aceea astea duc la conflicte. Adică ce vedem noi aici, conflictele și contextul ăsta haotic așa în care trăim, are o rădăcină și în faptul, în această abordare foarte individualistă de să-mi fie bine numai mie. Poate să crape ceilalți, da? Dacă mie mi-e bine și dacă eu am bani să-mi fac vacanța în Maldive, restul poate să mare. Și uite, îți arunc o provocare în contextul ăsta în care trebuie să ținem cont de comunitate. Dacă ne ducem la o comunitate mai largă și la comunitatea românilor, România și pe totul, ne-ar principal România, și punem la pachet faptul că ca să ne fie bine nouă, trebuie să fie bine întregii comunități. Statul român a venit și a majorat niște taxe și a tăiat niște cheltuieli care au fost extrem de contestate, inclusiv mediul antreprenorial. Eu personal le văd foarte pozitive și cred că e momentul ca noi să ne maturizăm ca țară, să înțelegem cât de important este să plătim și taxe. Și nu taxe mici neapărat, ci să plătim taxe astfel încât să putem să avem o țară ca afară, cum era un cântec odată, în paralel cu un aparat mai sănătos creat în timp care și aici se lucrează. Aș vrea să văd și perspectiva ta aici, pentru că dacă e să ne gândim la community, până la urmă, noi suntem parte și a unei comunități mai lărgite, aceea de vorbitori de limba română. Bun. Aici sunt câteva amendamente vis-a-vis de chestia asta. Unul este ce se întâmplă cu banii. Pentru că în vara asta am vizitat 11 țări și mi-a plăcut tare mult ce am văzut pe acolo, iar unele dintre ele au într-adevăr niște taxe de te doare capul. Deci zilele trecute stăteam de vorbă cu o clientă din Norvegia și spunea că acolo 50% nici nu-i miroși, adică deja când și-a făcut ea socotelele, cu ce mai rămâne este marginal, da? Partea ei și restul merge. Dar Norvegia arată într-un fel. Da, Elveția arată într-un fel, Danemarca arată într-un fel, toate țările astea într-un fel, adică oamenii ar fi mai deschiși la abordarea asta cu taxe mai mari, dar să vezi ce se întâmplă. În momentul în care vezi evenimente și situații și s-au întâmplat în ultima perioadă de mă doare capul, da? Deci inevitabil, cu polițiști cu droguri, cu spitale vai de capul lor, cu tot felul de instituții, de pe la Crevedia, verificate și care au explodat sau chestii genul. Adică niște situații unde zici, în ce țară trăim, frate? Da? Acolo începe să nu mai sune chiar atât de bine partea asta cu taxarea. Numărul 2, foarte important după părerea mea, este momentul când faci lucrul ăsta. Da? Pentru că este foarte complicat să vii cu taxe suplimentare într-un moment de blocaj economic, într-un moment în care oamenii ar trebui să înțeleagă că toate taxele astea se duc la consumatorul final. Toate taxele. Da? Deci nu există niște bogați putrezi care o să zică, bine mă frate, de data asta plătim noi, hai, cât a fost nota de plată, boss, zi-mi cât a fost că te scriu un cec acum. Nu, toate ajung la consumatorul final. Da? Business-urile le dau mai departe și totul merge la consumatorul final. Este cel mai prost moment pentru creștere de taxe. Da? Avem inflație încă mare, avem dobânzi încă mare, avem instabilitate încă mare, să mai vii acum să-i mai dai... Efectiv, este ca și când împingi o băbuță pe scări și după aceea mă întreb, dar de ce te-ai împiedicat sau de ce ai căzut? Aceste lucruri se fac în momentul ăsta s-a făcut prociclic, da? Adică într-o perioadă de blocaj mai vii și tu să mai agravezi lucrurile. Trebuie făcute într-un alt ritm, părerea mea. Dincolo de faptul că, din punct de vedere economic, există un prag al taxelor, dincolo de care oamenii zic, nu e bine. Not good. Nu e bine, da? Adică se știe asta, de obicei este cam 30%, 30-33%, există mai multe studii. Pur și simplu, cred că se numește curba Lafayette sau ceva de genul ăsta, care a studiat statistic când taxele depășesc 32 sau 33%, nu mai știu exact, dar puteți căutați, nu se mai încasează mai mult. Deci pur și simplu apare un blocaj,
din momentul ăla, evident, oamenii încep să-și asume riscul de a lucra la negru, fără factură, adică îți faci mai mult rău decât bine, dincolo de faptul că îi strângi de gât pe cei care sunt corecți. Da? Mai ales într-un moment delicat. Deci, taxele ar trebui să meargă într-un mod eficient și ar trebui să existe un fel de responsabilitate și din partea guvernanților. Mă uitam la un documentar vis-a-vis de taxele de acum 100 de ani. Acum 200 de ani, americanii au dat foc la armatele britanice pentru 1% impozit, pentru 1%. Acum, dacă e să faci o detaliere a impozitelor pe care le plătești, da, și pe muncă, și pe TVA, și pe consum, și pe venituri, și pe profit, și pe ce vrei tu, o să vezi că procentul de impozite se duce spre 50, 60, 70%, când le Totuși mă gândesc acest trăiește la asta care spui că e un prag psihologic, e interesant conceptul. Dacă raportez la taxarea pe muncă, l-am depășit. Suntem pe la vreo 40%. Acolo este o chestie vis-a-vis de... Deci oamenii văd 40% taxare pe muncă, ceea ce este mult. De fapt, din aia 25% sunt alocarea pentru pensie. Sunt, într-un fel, investiția ta pentru viitor. 25%. Întrebarea e ce se face cu aia 25% și inclusiv ca investiție, din moment ce la final, când mă pensionez, eu iau 30% din cât am din ultimul salariu. Raportat la o investiție clasică, să zic, gen pilonul 2, care e cea mai simplă de înțeles pentru toată lumea, unde se acumulează, se strânge, îi vezi că sunt ai tăi, poți să-i urmărești, totul e transparent, totul e clar. 25% este foarte mult. Dacă îi spune unui om, ia-ți salariu, tot, brut, și după aceea 25% du-te și dă la 10% dă la ANAF, 25% dă la pilonul 1 de pensii, mai de 3% la pilonul 2 de pensii, mai vezi ce mai faci pe acolo cu CAS-ul, cu CASS-ul. Știi, e un debate mare pe tema asta, că și Europa ar trebui să treacă pe deplin către un sistem gen pilonul 2. Când acum suntem la nivel de întreagă Europa cu Pay As You Go, ca principal sistem. Și își arată limitele, mai ales în contextul în care durata medie de viață crește. Păi e proiectul de lege care a apărut zilele astea și care prevede, din câte am înțeles, n-am apucat să-l citesc pe tot, dar prevede posibilitatea la momentul ăsta ca o persoană să poată să lucreze până la 70 de ani. Eu vă asigur că această posibilitate se va transforma în obligativitate în câțiva ani, da? Pentru că pur și simplu nu este sustenabil. Da. Societatea îmbătrânește, demografic avem această contracție, care nu numai la noi, este și la americani, este și la chinezi, foarte serioasă, este și la nivel de european, de Europa, deci îmbătrânim, trăim din ce în ce mai mult și va fi o provocare partea asta de pensie, tocmai în contextul ăsta investițiile personale și pregătirea personală e foarte, foarte important. Cred că asta ar putea să fie un mesaj excelent să putem să închidem cu el, pentru că ne-am depășit ora noastră pe care o păstrăm tot timpul așa ca etalon, și am putea să mai spunem puțin. Deci, practic, în contextul ăsta în care sistemul de pensii este clar că pe termen lung în formatul ăsta nu e sustenabil. Avem perioade de incertitudine și istoria ne spune că durează ceva ani. Nu durează zeci de ani, durează ceva ani, și ar trebui să fim atenți odată cum ne ținem sistemul ăsta, fond de urgență sau fond de securitate, cum l-ai numit tu, și în același timp și cum ne investim restul de bani, pentru că nici să stai cu banii super nu e variant. Absolut. Au fost oameni care au ținut banii superne și au pierdut mai târziu și au dat seama că se devalorizează foarte, foarte mult. Și contextul în care să fim aproape și de familie și de comunitatea în care ne ducem viața. Vezi realizabil ca această perspectivă să aibă o rată de penetrare mare la nivel de oameni care ne urmăresc și de români în general? Da, cred că ușor, ușor. În primul rând este un foarte mare efort educațional. Podcastul tău este unul din cele mai bune exemple. Da? Faptul că oamenii pot să se uite în mod gratuit la niște idei, poate să de acord cu ele, poate că nu, dar există efortul ăsta, care nu exista până acum 10 ani de zile. Da? Adică investitorii din 2007-2008 erau complet descoperiți. Nu aveau cărți, nu aveau comunități, nu aveau grupuri pe Facebook, nu aveau podcasturi care să le spună, băi, aveți grijă pe acolo, diversificați-vă, fond de urgență, fond de siguranță. Adică astea sunt lucruri care ajută în mod evident. Și că ideea este să se atingă o masă critică. Corect.
în direcția asta. Și eu cred că se lucrează. Cred că se lucrează la zona asta și dacă nu apar șocuri serioase care să schimbe regulile jocului puternic, cred sincer că mergem într-o direcție bună. Excelent. Da. Urmăriți pe Adrian pe adrian.asotanie.com sau pe pagina de Facebook sau grupul de Facebook Viața și Banii. Zic bine, da? Sunt multe materiale faine, puteți interacționa, inclusiv cu Adrian. Am văzut multe postări la care răspuns oamenilor și te felicit pentru asta, cred că e un lucru mare să ținem comunitatea extinsă aproape de noi, răspunzându-le și eu primesc multe e-mail-uri de la oameni și de multe ori n-am timp să răspund, am dat seama cât de mult ajută și o propoziție dacă scriu respectivul eu. Nu poți să fii rezistent într-o comunitate fragilă. Deci asta trebuie înțeles foarte, foarte clar. Nu poți să-ți fie, n-are cum să-ți fie ție bine într-o comunitate fragilă și în care toată lumea trage în altă direcție. Și atunci trebuie să lucrăm la cei din jurul nostru. Suntem împreună. Suntem împreună chestia asta. Fac apel la cei dintre voi care ați dobândit suficient de multă experiență sau studiat materialul Adrian sau alte materiale, inclusiv podcasturile noastre, să răspundeți și voi la întrebările oamenilor care apar în comentarii sau mesaje sau așa mai departe și să ajutați la rândul vostru și mai mult să coagulați în jurul vostru o comunitate cu care să creșteți mai mult împreună decât fiecare separat. Cred că e un mesaj foarte bun cu care ai venit. Țineți aproape de copiii voștri, pentru că ei trec prin niște perioade foarte, foarte delicate și e o metaforă care mie mi-a plăcut foarte mult și pe care o zic de fiecare dată când am ocazia. Și cred că e valabil nu doar la relația de cuplu sau cu copiii, e valabil și la firmă, e valabil și peste tot. Am citit într-o carte o idee foarte faină, zice, un vapor din ăla gigantic stă legat de țărm prin niște odgoane foarte groase, care de fapt, dacă stai să te uiți atent, sunt formate din sute mii de firicele foarte subțiri. Da? Și alea sunt împletite și formează legătura aia care ține vaporul. Și zice, în momentul în care vine furtuna, dacă ai reușit să construiești firicelele alea, care sunt diverse experiențe, care sunt diverse contacte cu copiii tăi sau diverse firicele din astea pe care le construiești cu colegii, cu angajații, cu vecinii, cu cine vrei tu, dacă s-au construit acele firicele care nu se fac peste noapte, da, atunci structura asta va fi rezistentă atunci când vine furtuna. Noi asta trebuie să facem zi de zi, să împletim acolo, știi cum stăteau bunicile noastre iarna și stăteau de vorbă și povesteau și dar le mergea mâna, știi, adică nu era doar așa. Cred că asta e treaba pe care trebuie să o avem, trebuie să construim firicelele alea și tot mai departe va fi ok. Excelent. Încheiem cu acest mesaj. În privința obiectivelor voastre de investiții pentru la anul, poate că nu e o idee rea să fiți ușor mai conservatori decât într-un an de boom, pentru că este un an cu multe incertitudini și este bine să ne păstrăm sănătoși în primul rând. Și așteptările ușor mai scăzute pot fi o cale spre a fi mai fericiți, cât timp facem ce alte lucruri. Dintre clasele de active pe care să le urmăriți, cum spunea și Adrian, bursa, imobiliarele sunt în continuare probabil principalele opțiuni de investiții. Optați între ele, analizați atent, urmăriți materiale care să vă dea mai multă claritate. Faceți-vă tortul potrivit. Pentru că 2024 este un an cu incertitudini, dar este și un an în care putem să devenim mai buni. Da. Noi fiecare în parte, familiile noastre și, de ce nu, întreaga România. Adrian, mersi foarte mult, succes în 2024, să fie un an după sufletul tău și să fie un an și mai bun cu ceea ce faci față de 2023, pentru că mi-ai spus că până acum 2023 a fost cea bună an tău, corect? Cel mai bun an de departe, da. Și personal și financiar și pe multe planuri, Doamne ajută să fie pentru toată lumea la fel. Excellent. Și cu pace. Mult succes! Mersi toate bune! Salutare, dragilor! Ceau, Adrian!